Am impresia că Dumnezeu taximetriștilor e supărat destul de rău pe mine. Bine, nu zic că n-ar avea motiv să fie, adică dacă vă aduceți voi aminte, cândva eu și Pălărie am fugit de un taximetrist că n-aveam bani să-i plătim cursa. Dar totuși, a trecut ceva timp de atunci și cred eu că ar cam fi cazul să uităm. Nu-i așa, domnul Miezou al taximetriștilor? Și zic asta pentru că de fiecare dată când merg cu taxiul, sau mă rog, aproape de fiecare dată, trebuie să mi se întâmple ceva nasol. Despre unele întâmplări v-am zis, cum ar fi aia când era să mă bag cu Nea Gigel taximetristul că a zis că aparatul face cât vrea el, sau aia când mor de beat în loc să dau 5 lei, am dat 50 de lei și taximetristul a zis, e să-mi bage noroc pe mine. Dar astea nu sunt toate aventurile mele cu taximetriștii. Nu, mai sunt și altele. Am dat de băieți cu maimuțe lângă volan, unul era să mă bată că i-am dat numai un leu bacșiș și apoi aruncat. Ce vorbești, boss, mai material de încă 3-4 povești, ca popa. Nu, dar dintre toate, cred că cea mai nasoală fază mi s-a întâmplat prin anul 2 de facultate. Tocmai mă angajasem casier la Real și, cum Realul era deschis non-stop, nu lucram în fiecare zi de la 8 la 5. Uneori lucram de la 6 seara până la 12 noaptea, alte ori de la 8 până la 2 noaptea, alte ori toată noaptea. Ei, și ăștia de la Real, băieți de treabă, pe lângă ea 4 lei 50 în cazul în care ieșeam de la muncă mai târziu de 11 seara și nu mai aveam autobuz sau metrou, îmi dădeau un voucher de taxi. Practic era o hârtie pe care, la sfârșitul cursei, treceam suma și o dădeam taximetristului să o deconteze. Numai că acum, darnici cum erau ei, băieții de la Real nu dădeau cât un voucher din ăsta la fiecare angajat, ci grupau câte 2, 3 sau chiar 4 angajați cu un singur voucher. De uneori făceai și 2 ore cu taxiul și te uita Miezou acolo în taxi. Nu, și într-o seară, pe undeva pe la 2 noaptea, mă nimeresc eu cu tanti Doina, o tipă, o femeie la vreo 40 și ceva de ani, care stătea la mama drag cu un fundul Rahovei la cap de linie la tramvaiul 32. Amândoi cu un singur voucher din ăsta de taxi să mergem acasă. Și acum, băiat Gigea cum sunt eu, am zis, bre, tanti Doina, hai că mergem prima dată în Rahova să te las pe oma ta și apoi mă duci pe mine întâi. Cu toate că eu stăteam mai aproape decât ea. Bă, și vine taxiul, uai de viața mea, era un tip din ăla clasic taximetrist, cu maiul transpirat și țigara în bot, cu o Solența, o Dacia Solența, cu vreo 700.000 de kilometri, de ziceai că se dezmembrează imediat cum te urci în ea. Nu, mă urc eu în spate, tanti Doina în față și plecăm la drum, zic, hai Miezăule, dă să nu-i cadă roțile până la cămin. Bă, și acum, taximetristul nostru, neama eu ăsta, avea o cască în urechea dreaptă, una în urechea stângă și vorbea și cu noi toate în același timp. Bă, ziceai că-i Da Vinci și mai multe, nu era? Do Cornele, nu era ea, mă. Dorodică, 2 milioane. Nu, fă, nu, 2 milioane. Unde mergem? Ei nu știam când vorbește cu noi, când cu Rodica, când cu Cornel, zic. În Rahova și apoi în... Nu, fă, niciun... Dă, bă, Cornel. Unde? În Rahova și... Nu, fă, dacă vrea 2 milioane, bine, dacă nu, nu. În Rahova și? În Rahova și apoi în Tei. În fine, plecând la drum, ajungem în Rahova, unde o lăsăm pe tanti Doina, sărmna tanti Doina în seară bună, și apoi rămân singur cu neama eu, zic. Și acum mergem întâi la cămine. Nema eu pornește mașina, dar nu zice nimic. Sau nu mi s-a părut să-mi zică ceva, că el oricum a vorbit tot drumul la telefon. Când cu Rodica, când cu Cornel, paterna cu Cornel a sunat pe Viorel, nicio treabă, ziceai că lucrează la call center în timp ce e șofer de taxi. Nu, și în timp ce mergeam noi, la un moment dat, printre discuțiile lui cu Viorel și Cornel, îl au pe neama eu. Ce face? E cu el? Acum? Venite la acum. Ai văzut tu? Acum vin curva dracului la mine în casă. Îi omor, mă. Îi omor pe amândoi, mă. Acum, eu nu mai aveam deloc baterie la telefon și cum nu prea cunoșteam Bucureștiul, mai ales zona aia Rahova-Ferentari, nu prea știam pe unde merge ăsta. Dar când am auzit, stai că acum vin, eu omor pe amândoi, am zis, bă, ceva nu-i bine. Așa că zic, auzi, nu te spăra, mergem întâi, nu? Dar nu mai eu nimic, era tot la telefon. Bă, stai acolo, să zici dacă pleacă curva, dracu. La un moment dat, n-am mai putut, m-a luat panica și l-am tras pe neama eu de umăr. Auzi, întâi mergem, nu? La care ăsta, două mergem, ce facem, mă? A stins lumina? Am zis, stai să nu, că nu cred că mergem întâi. La vreo 2-3 minute de la faza asta, Neama Iu face dreapta pe alea Livezilor. Știu că era alea Livezilor pentru că am văzut un indicator fix înainte să facă dreapta. Păi, și strada asta era o stradă ce nu semăna deloc cu ce mai văzusem eu în București până atunci. Plină de gunoaie și puradei care zburdau pe stradă. La un moment dat ăsta trage dreapta și oprește mașina în fața unui bloc din la fără geamuri cu mai multe antene parabolice decât apartamente, la scara căruia erau vreo 10-15 băieți la bustul gol care spărgeau semințe. Dau să zic ceva, dar n-apucă Neama eu, zice, stai ciuleacă. Și apoi du-te, dică, sare din mașină și intră în blocul ăla. Eram, tai să-mi bat, ce ai făcut, bobița?
Acum, rămas singur în taxi, fără baterie la telefon, habar n-aveam ce să fac. Eram tai să-mi bag, ce dracu fac acum? Rămân singur în mașină și l-aștept pe Neamaiu sau cobor și iau pe jos până dau de alt taxiu? Dar sincer, nu prea îmi venea să mă dau jos din mașină, mai ales când îi vedeam pe aia 10-15 băieți la scară. Îmi și imaginam cum vin 3 dintre ei cu seringile și le înfig în mine, tai să-mi bag cum e scap eu de aici. Trec vreo 5 minute, Neamaiu niciun semn, zic, nu, e clar, ăsta se omoară în casă cu amantul nevastă sa. Nu știu cum stăteam eu acolo, panicat din calea afară, cu un ochi în stânga și cu unul în dreapta, ca nu cumva să mă surprindă băieții cu seringile. La un moment dat văd un telefon pe bordul mașinii și imediat mă lovește ideea. Hai să iau telefonul lui Maiu și să-mi chem alt taxiu. Zi și făcut, mă întind după telefon, pun mâna pe el, dau să-l deblochez parolă. Tai, parolă, 000. Se deblochează. Aleluia, persi Miezăule. Dau să sun la taxi, îți dai seama, îmi tremura mâna de mai că nu reușeam să formez numărul. În fine, până la urmă sun și îmi răspunde una. Taxi Gigel, bună seara! Bună seara, că nu prea bună seara. Alo, da, aș vrea și un taxiu pe... Dar unde dracu sunt? Stați așa că nu știu exact unde sunt. Îmi aduc aminte că am făcut dreapta pe Alea Livezilor, așa că zic, pe Alea Livezilor, cred. Aia era. Ferentari, Alea Livezilor? Cred că da. Alea Livezilor, ce bloc? Mă uit în dreapta, mă uit în stânga și văd că pe blocul din stânga mea scria mare cu ceva vopsea albastră BL36. Zic, bloc 36. Alea Livezilor, bloc 36. Ce nume? Jimmy. Imediat. Evident, îmi pune muzică 2 minute, eu mă rugam, Miezăule, dă să găsească taxiul. Și apoi zice, 4 minute, indicativ 134. Bă, frate, crede-mă, alea 4 minute au fost unele dintre cele mai lungi 4 minute din viața mea. Număram secundele, ești nebun, 6 ori 4, 24, 240 de secunde, număr până la 240 și vine taxiul. La secunda 230, în spatele meu trage o mașină. Părea să fie taxiul, zic, ăsta e, dă Miezăule să fie ăsta. Mă dau jos din mașina lui Neamaiu și m-am dus direct și m-am aruncat în taxiul din spate. Nici nu l-am întrebat pe ăla dacă e la comandă, dacă e indicativ 134, nimic. Direct m-am aruncat în el și am zis, întâi la cămine. Taximetristul era, Jimmy? Da, Jimmy, întâi la cămine. Bă, și pornește ăsta mașina. Frate, crede-mă că nu m-am simțit așa de bine într-un taxi în viața mea. La un moment dat ăsta, taximetristul, care a văzut că nu prea sunt de acolo din zonă, zice, dar ce făceai pe aici la ora asta? Zic, făceam pe dreacu, colegul tău a zis că poate am chef să vizitez Ferentarul la 2 noaptea. În fine, ajung într-un final întâi, ziceai că am ajuns în New York, ești nebun, așa mă simțeam. Taximetristul zice 30 de lei. Aulu, 30 de lei? Primiți voucher? Asta era, voucher, ce voucher? Nu, 30 de lei. I-am dat 30 de lei, noroc că aveam bani la mine, că altfel probabil ziceam să mai meargă puțin până la primul parc și o rupeam la fugă. Nu, mă la povești de azi, bă, dacă ești în taxi și l-auzi pe șofer, stai că acum vine, eu mor pe amândoi, cel mai bine e să-i zici să oprească mașina. Asta dacă nu cumva vrei să faci o excursie prin cine știe ce cartier uitat de lume, unde vin băieții cu seringile și le înfig în tine. Cheers!